și astăzi pe primul episod de pe canal cu Metin, doi aspire, cu Răzvan, Salut! care îl cheamă Gheorghe. Și vrem să creștem în acest episod și la sfârșit, Eu i-am recomandat serverul, mie mi s-a părut foarte așa e, se chiar. sparge piatra. Eu le-am cu Meti, nu? Da, el e Metin, ești tu. Și la sfârșitul episodului vrem să facem un duel, să vedem care în acest timp care a ajuns mai bun dintre noi doi. Eu sunt sigur să las te vad. Păi, Da. Răzvan mă lasă câștig, da? E bine. Mai gândați-mă nimic. Răzvan, care e mai bună, lancea sau sabia? O sabia pentru aură. L-am pe tine, te cheme Gheorghe. Nu mă vine să sparg, vreau eu. Dăm punctul ăla. Ce punct? Păi n-ai primit punct? Nu, Serios? pe bune. Panul de scris roșu, mă. N-am, bă. Ah, ok. Nu. Bă, O, stai mă, așa. n-ai fugit până la sfințit, până la Suntem piatră. bă, nu suntem în grupă. Nu mi-am dat seama. Dă egal. Ce e? Bun, hai să ne luăm skill-urile. Ce level ai? Eu 14, tu? Eu 13. Vino în cap. Mama, am 10k deja. 10kk. Ce zici? Am deja 10kk. Acum mă aud bine sau tot încet mă aud? Nu, acum te auzi mai tare decât aseară. E bun. Și, Sau și ceva la cu- seria de Minecraft o să facem și un episod de CSGO pe serverul TerraCraft. Da, e foarte șmecher. Da. Să jucăm mai multe. Așa, deci am venit. Ah, da. Eu m-am luat după tine, nu știu de ce. Eu... Nu. Nu vreau de asta. Vreau de asta. Eu sunt Gheorghe. Gel. Să nu ții skill-uri, G. De ce? Ți le-ai luat? Nu, de ce? Păi să ne luăm pe... Știi, adică master, cele mai avansate. Păi da, de la ce level de skill-urile pe? De la 33. Atunci mi-au întâi G pentru levelul ăsta. Bine. Ia-ți și tu G. Nu mi-au. Ok. G. Da. Nu văd chiar. Iar ce armă să-mi iau? Să-mi iau... Sim. Mamă, ce scump e. Da. Mă o să cumpăra unul de level 26 dacă am bani. Așa, Răzvan, unde ești? Acolo. Bine, mă, că ești La acolo. câine acolo. Eu zic acolo.
Facem unul la level 15 și unul la 33, da? Când ne luăm pe urile. Da. Dar nu mai crește fără mine. Stai, bă, stai. Da, așa așteaptă să vină toți. Mamă, le-am dat mucu. Ce fac? Pac. Gata, hai să facem. Pe cât ce le vrei tu? 17. Așa. Hai, ieșim din Gheorghe. Pun Gheorgheu pe mine. Tu ai skill-uri pe și ești warrior, deci na. Hai, Dar mai mult. n-am pe. Ăsta, G. Hai. A, și-mi dai stun. Hai. Stai, mă duc să-mi pun stun pe scut. Hai, frate. Bă, dar tu mă amuțești, adică nu pot Nu să dau. interesează. Dacă ți-ai făcut din Acolo. așa. Hai. Bine, dacă așa vrei să jucăm fără red, da? Da. Ce faci? Da, bine, du. Uite, frate! Da. Ai și mai mult damage. Fără red, am zis. Da, n-am dat red. Nu, n-ai dat red, doar așa. Dar mana avem voie. Da. Așa, frate, că n-am mana. Și nici nu scazi. Știu. Da, scazi ceva? Da, mai am foarte puțin. Tu ți-ai bonusat itemele? Nu. Că primul de-al câștigat de mine. La bombă, Gheorghe. Hai, mă, Gheorghe, mai sus. Eu știu cel tu ești Gheorghe. Oh, eu știu măcar să dau la